Vin de la administrația publică centrală, de la Parlament. Acum, de ce administrația publică locală, practic, este un domeniu care îl cunosc. Am lucrat inițial la proiecte de lege ce combate comerțul stradal neautorizat și cu obstrucții neautorizate. Și în calitate de pretor voi pune bazele și toată capacitatea de a merge în continuare pe aceste criterii. Desigur, voi continua bunile practici ale fostului pretor de Rășcani și actual pretor de Botanica, dar în ultimul rând voi ține cont și de îmbunătățirea acestor bune practici, de conducere până în capăt, de a ajunge la fiecare om în parte și deja treptat o să vedem ce probleme apar și cât de rapid este posibil de reparat aceste greșeli. N-am participat la concurs, nu este concurs, el se numește de către primarul general în baza statutului municipiului Chișinău. Am activat în calitate de manager pe vânzări la compania D&D. Cine este fondatorul și a cui este, o să mă rezervez pentru că trebuie să mă sezidez și un faptul ăsta ca să dau seama. Dar ca să știți, anunț public, cei care încalcă orice normativ, inclusiv reclama, ceea ce o să demonstrați, o să vedeți, cred, pe parcursul la ziua de mâine, este o construcție care o cunoașteți, acolo o să vedeți treptat, nu contează cine și unde cum am lucrat. Dacă este încălcată legea și nu sunt respectate regulamentul ce este impus de către administrația publică locală, atunci o să fie trași toți la răspundere. Da, sunt membru PLE, am fost de fapt, acum funcția dată nu îmi permite ca să fiu, de aceea mi-am retras prin baza unei cereri, dar vă spun cum este, lumea este mică, toți împrejur se cunoaște, de ce nu o să ascund faptul ăsta, pentru că nu merită.